Acum te rog să o cauți, să o identifici pe Am găsit-o. Veronica și să ne spui cum o percepi. Ia să vedem cum o Îmi tot arată într-o apă. E într-o apă și pe lângă faptul că mai sunt bărbați de jur împrejurul ei în apa respectivă, mi-arată cum de jur împrejurul ei prin apă îi dă târcoale cum ar veni un rechin, dar nu este rechin, este doar o energie neagră în formă de rechin, știi? Și e ca și când o scanează de jur împrejurul picioarelor și e ca și când îi citește energia și la un moment dat, ca să o facă să emită mai multă energie din meridianul inimii prin picior, percep că începe să scaneze ceilalți bărbați și e ca și când unul dintre ei îi găsește ca un fel de slăbiciune și e ca și când îl provoacă să o atace. Înțeleg că reptilianul a fost la bază, la originea situației de acolo, da? Care reptilian? Pardon, ce ai spus? Este o energie neagră în formă de rechin. De rechin, ai zis, scuze, am înțeles reptilian. Da, nu, de rechin. Bun. Are formă de reptil, de rechin, dar este o energie neagră. Pare a fi conștientă energia asta, pentru că, ți-am zis, scanează și îi place energia aia din meridianul inimii. Interesant. Hai să studiem un pic, Amalia. Să vedem de unde vine și care este cauza pentru care a apărut acum și aici. Din dimensiuni cu minus vine și nu a apărut doar acum și aici. Este o energie stătătoare în apă. Asta este o energie predominantă în apă, pe țărmul apelor. Chiar și acolo unde nu sunt rechinii? Este energia asta? Nu are treabă cu rechinii. Energia ei este în formă de rechin. Energia asta neagră este în formă de rechin, dar nu are treabă cu rechinii. Nu e venită de la vreun rechin. Nu. Flămând, ca să zic. Nu. Ok, interesant. Nu. Păi hai să vedem cum se formează energia asta. Zici că este acolo deja permanent în apă, nu? Și atacă pe oricine sau trebuie să fie o cauză? Nu, trebuie să aibă o anumită frecvență. Trebuie să fie o anumită energie. Nu atacă pe oricine. E ca și când trece, scanează, dar nu e perceptibilă ochilor fizici. Ce frecvență avea Veronica atunci? Vulnerabilitate. Și ce s-a întâmplat cu ea acolo? Este o scenă reală din viața asta, din alte vieți? Da. Din viața asta? Din actuală. Chiar era în apă, zici? Da. Stă la baza evenimentului? Da. Ok, mergem mai departe. Am înțeles. Bun, ce mai vrea să ne arate? Și după aia vedem. Da, vrea să-mi arate extraordinar de multe, deci mă duce îmi arată atât de multe, e foarte nevorbită partea ei subliminală. Se bucură cine, da. Da, se bucură foarte mult că a avut posibilitatea și are posibilitatea să stea de vorbă cu mine. Se bucură că în sfârșit a venit în momentul să stea de vorbă cu mine ca să facă conexiunea cu corpul fizic. Corpurile celelalte, în special cu etericul, este în conexiune cu ea, dar corpul fizic încă este îmbuibat și impregnat de programe, care, bineînțeles, taie conexiunea cu comunicarea atât cu spiritul cât și cu partea fizică. Apropo, și spiritul ei este acolo. Bun, vrea să știe multe, înțeleg. Te mai duce undeva? Mai vrea să arate ceva ca să se lege de vreun episod? Nu vrea să știe multe, vrea să răspundă la multe pentru fizic. Păi atunci hai să îi punem întrebările, da? Ca să-și dea răspunsuri. Sare în sus, aplaudă și sare în sus de bucurie. Păi de la început s-a observat că are multe curiozități. Ce relație are cu copilul ei? Dacă s-au mai întâlnit? Da, o relație de susținere. Este... stai că am rugat-o să nu mai îmi arate în termeni energetici, dar a intervenit spiritul meu și a spus că traduce el. Este iubirea aceea necondiționată
pe care, iubirea adevărată, iubirea pură. Mhm. Care este relația cu soțul ei? Dacă s-au mai întâlnit în alte vieți și dacă Sunt foarte vechi. Și dacă sunt compatibili, da? Da, compatibilitate au de 93% și mi urcă până la 98% câteodată, nu tot timpul. Dar exact cum am spus și mai devreme, este de susținere, este de libertate, este de protecție, este toată familia masculină întruchipată în el pentru ea. E tatăl care nu l-a avut, este fratele care nu l-a avut, este tot ce ține de masculin în viața ei. Dar a durat ceva până când să se racordeze la frecvența lui, până când să-și racordeze frecvența unul cu celuilalt. Dar da, au un contract foarte frumos de susținere împreună. Și lângă el, ea poate îmi arată că în preajma lui, chiar dacă el nu intervine, ea poate să danseze nestingherită, mi-arată că se învârte și e bucuroasă, are timp pentru ea, este susținută, este înțeleasă, este lăsată să facă ce vrea, este răsfățată pe cât posibil în fizic. Da. Mai are ceva de iertat cu părinții? Are foarte multe de iertat cu părinții, dar n-ar zice de iertat cu părinții, ar zice mai degrabă ea ca parte subliminală de acceptat și de conștientizat. Și majoritatea mi arată că sunt preluate. Are un program de seroxare, în special la mamei. Mama pentru ea în copilărie mi-arată că a fost ca un fel de exemplu, dar totodată mi-arată că exemplul ăsta îi impunea frică, teamă și respect. Adică mama. De ce spune mereu nu? Așa cum spunea și mama. Și asta s-a întâmplat după ce a murit ea. Programul de seroxare. Da, așa, da, n-am făcut legătură. Așa. Bun. Program de seroxare, nu de loialitate. Există o diferență, spune spiritul meu, și asta trebuie să o înțelegem. Da. De copiere. Îmi atrage atenția spiritul. Da. Câtă energie are a sufletului acum? Are foarte multă energie a sufletului. Dacă ar fi mi-arată per total întreg. Adică? Total? Adică nu e lăsată pe nicăieri? Nu, este recuperată. Nu ne referim la energie, ne referim la energia sufletului. Energia sufletului, da, am vrut să zic. Da, este per total completă. De pe ce planetă vine? Face parte din rasa fondatoare, rasa polariană. A călătorit pe peste tot. Dar foarte mult timp este pe pământ, dar și-a păstrat ADN-ul rasei fondatoare și e destul de vizibil. Rasa fondatoare și ce ai mai zis? Rasa polariană. Același lucru e? Sau cum? Eu n-am mai auzit până acum de asta. Sunt 12 rase fondatoare. Rasa polariană este prima rasă fondatoare. Am înțeles. Câte vieți are pe pământ? Mii. În ultima serie? Mii. Wow. Și mama ei făcea parte din rasa fondatoare. Nu mai face cineva din viața ei parte din rasa fondatoare? Sigur o să se întrebe asta. Nu văd. Și ce mai are de învățat? Faci parte din rasa fondatoare. Și atlanții și liranii fac parte din rasa fondatoare aici, pe Terra. Decât că polarienii au fost primii. Noi ne-am întâlnit toate trei vreodată? Da, în foarte multe vieți. Aici pe pământ, zici, nu? Da. Ce mai are de învățat în această viață, vrea să știe? Să admire. Spiritul meu
intervine și spune să se admire. Da. Mai are rost să te întreb care e puterea ei de manifestare și de transmitere prin diverse terapii? Ar fi destul de mare și destul de puternică, doar că se îndoiește de ea și nu se îndoiește de ea cât programele de îndoială ies la suprafață și totodată e un complex aici pentru că mi-arată programele ei interioare de îndoială, nevoie de a fi văzută și admirată de familie, apreciată de familie, lipsește foarte mult susținerea familiei, dar totodată văd și entitățile, cum ar fi arhonii, care e ca și când de jur împrejurul ei, nu că nu prea pot să o atingă, o mai ating și ei din când în când, dar ca să poată să-i mai scadă din frecvență, îi face nemulțumiți pe ceilalți, creează prin unde psihotronice conflict în ceilalți vis-a-vis de ea. Ca să poată să-i scadă și ei cât de cât. Ca să poată să o mențină în îndoială și în teamă și în vulnerabilitate. Câteodată are senzația, îmi spune partea mentală, că e singură împotriva tuturor. Așa se simte ea sau chiar așa este? Partea mentală, așa se crede. simte. Ei, câte vieți a avut, ai spus, dar câte vieți o să mai aibă, vrea să știe, pe pământ. Destule. Da? Mai vrea să vină? Da. Scuză-mă că râd. Nici asta nu vreau să o dau. Toți care fac parte din rasele fondatoare au contribuit la crearea acestui matrix. Implicit vor veni și vor face parte din fiecare epocă importantă, din fiecare schimbare importantă a acestei planete. Și acum toată lumea se uită la Ioana. De ce? Pentru că Ioana e cea care își dorea să plece în sursă. Vă bate joc de mine, E doar traduc ce văd, știi? Da, Amalia, mai face și eu. Decât că știi care spiritul meu zice, hai să nu fie șocul prea mare, spiritul meu spune exact așa, faptul că acum, în perioada aceasta, foarte multă lume tocmai de aceea se punctează, foarte multă lume se trezește, dar, cum să spun, asta cu foarte multă lume se trezește îmi și arată, ca să pot să explic, mi-arată exact ca un fel de instalație într-un copac, într-un brad. Și mi-arată, ai văzut, că e o instalație cu 5, o instalație cu 30 de becuri, o instalație cu sute de becuri și tot așa. Și mi-arată așa, că la un moment dat, da, există pe instalația asta, ea e stinsă. Dar la un moment dat, ori începe primul de aici să se trezească și după aceea ușor trimite prin firele astea la celălalt beculeț, adică ăștia sunt oameni, știi? Prin subconștientul, inconștientul și supraconștientul colectiv sunt firele astea între beculețele la instalație, știi? Și mi-arată cum prin firele astea ăsta s-a trezit primul de aici și trimite ușor pe primul fir, la ălălalt clipocește un pic beculețul, mai trimite și pe al doilea fir, pentru că informația se transmite. Fie că o verbalizăm, fie că nu o verbalizăm, informația se transmite, decât că în momentul în care este verbalizată, se transmite cu un ecou mult mai puternic, ajunge mult mai repede la destinație. Dacă nu este verbalizată și este ținută în interior, informația oricum este preluată de conștientul colectiv și este dată, impregnată tuturor. Înțelegi? Și se duce și se trezește și celălalt și se trezește și celălalt și celălalt și tot așa, știi? Tocmai de aceea iar vine spiritul și spune importanța Uniunii, știi? Sau se mai întâmplă de la un moment dat, cum să spun, pe la mijlocul instalației, da, instalația e scoasă din priză, pe la mijlocul instalației mi arată cum copacul ăsta, soarele
îl luminează pe becul ăla. O rază de la soare vine direct în becul ăla, știi? Și la un moment dat, cum să spun, prin raza respectivă sunt niște coduri, înțelegi? Și codurile alea, hop, pur și simplu aprinde beculețul. Și la fel începe. Trimite și la ăla și la becul din stânga și la becul din dreapta și tot așa, știi? Aleatoriu. Începe să se aprindă toate și să se trezească toate. Dar, cum să spun, rasa fondatoare sau rasele fondatoare îmi arată totodată atât ca și beculețe, cât și ca firele de la beculețe. Înțelegi? Deci e și. Tocmai de aceea, și una și alta. Corect. Tocmai de aceea sunt piloni de susținere firele astea. Tocmai de aceea, fie că ne place, fie că nu ne place, cei care fac parte din rasele fondatoare mereu se vor întoarce, pentru că firele acelea sunt pilonii de susținere. Adică vrem, nu vrem, noi ne întoarcem. Bineînțeles, dar în momentul ca ăsta, revenim, în momentul ca ăsta, când frecvența și vibrația planetei și vibrația tuturor începe să se ridice, da? Se face conștientizarea, inclusiv și, uite, acum îmi face o paralelă. Nu ți s-a întâmplat când visezi să fii conștientă că visezi? Ba da. Corect, Da, pentru că v-ați ridicat în conștiință, ridicându-vă în conștiință, voi sunteți conștienți de ce se întâmplă, atât în planul fizic cât și în planul eteric. Și deja altfel puteți să reacționați. Și altfel puteți să puneți limite și altfel sunteți conștiente de agresiunile care au loc în planul eteric. Tocmai de aceea, atâta timp cât ai făcut conștientizarea, în momentul când te vei întoarce, da, tu acolo poți să schimbi contractul, poți să ți-l alegi conștient. Nu mai poți ți-l să alegi. decizi, nu mai te poți. Corect. Poți fi manipulată ca până acum. Corect. Asta este. Asta dar tot este... te păcălești, că nu ești mereu conștient. Asta simt eu. Da, dar aici intervine spiritul. Și aici te poate ajuta spiritul. Am văzut că ia decizii de care nici nu-ți trec prin minte. Bineînțeles, dar atâta timp cât nu ești conștientă că ai un spirit, acesta nu intervine, te lasă, pentru că timpul nostru de aici, în astral, timpul nu există. Da. Și de cele mai multe ori, pentru lumea spiritelor, ceea ce noi trăim aici, și mi se pare că 70 de ani, 100 de ani, 200 de ani e o veșnicie, da? În planul astral sunt câteva ore. Da. Dar, Amalia, dragă, cum rămâne cu ideea că cine pleacă acum de pe pământ nu se mai întoarce niciodată? Pe care ai spus-o odată. Cei care pleacă acum una la mână nu fac parte din rasele fondatoare, iar cei care aleg, de fapt, nu prea aleg ei, aleg spiritele lor pentru ei, sunt retrași forțat, pentru că altfel ar rămâne în vibrația aia joasă și, cum să spun, după resetare, îmi vine să spun, după, asta nu înseamnă că plecăm pe altă planetă. Da. Deci asta nu înseamnă că plecăm pe altă planetă. Noi rămânem tot aici. Decât că se va scinda. Cei care nu s-au trezit în conștiință și sunt pe vibrații joase, pe victimizare, pe neajutorare, vor rămâne acolo și foarte greu se vor trezi, dacă se vor mai trezi. Și ăștilalți care deja trec de 5D încolo, dar tot aici. Înțelegi? Ăștia vor muri, adică vor pleca și nu se vor mai întoarce. Cei care, tocmai ca să nu fie prinși, tocmai de aceea acum... Sunt salvați într-un fel. Corect. Rar mai vezi acum oameni care stă și zac la pat bolnavi ani de zile. Acum, de obicei, s-a îmbolnăvit, în câteva luni a și murit. Adică ori se trezește, ori moare destul de rapid ca să fie salvați. Ca să fie salvați, corect. Corect. De aceea, asta vreau să zic, de fapt, sunt foarte mulți care se grăbesc să trezească pe alții, mă gândesc, știi? E puzderia asta de tămăduitor de tot felul, în toate domeniile, ca să ridice frecvența, să facă întâlniri, să facă conștientizări, să-i ajute. Frecvența ta și frecvența terei și frecvența celor din jurul tău o ridici și o poți ridica chiar dacă ești public, adică chiar dacă ești persoană publică, dar emanând
Chiar dacă vorbești și compasiune. nu vorbești, chiar dacă faci cursuri și nu faci, chiar dacă le faci hipnoză sau nu faci, tu în jurul tău tot ridici vibrația, vrei să zici. Tot ridici vibrația, dar depinde cum o ridici. Pentru că dacă în momentul în care ieși pe post, că e televiziune, că e Facebook, că e TikTok și așa mai departe, depinde cum ieși să vorbești, depinde ce emani, pentru că cei care au lucrat cu ei și au început să-și asculte intuiția, cum să spun, oricât de mieros ar fi persoana care vorbește, oricât de zâmbitoare ar fi, în momentul când simpla lui prezență și inclusiv timbru vocei emană o emoție, dar nu poți să o citești cu ochii sau cu mentalul, trebuie să vezi ce simți în chakra inimii. Adică vrei, nu vrei, cum să mă exprim aici? Eu am înțeles, Amalia, dar să știi că sunt și persoane care vibrează pe frecvența acestora de care spui tu. Adică fiecare persoană atrage oameni de pe vibrația lui, de pe frecvența lui. Aici este discutabil. Nu știu neapărat, da. Aici este discutabil și este un mit pe care, la fel, spiritul meu spune că a venit timpul să-l dezmințim puțin. Este o foarte mare prostie să credem la nesfârșit că noi atragem pe vibrația noastră oameni pe vibrația noastră. Atragem pe vibrația noastră oameni cu aceeași vibrație ca noastră pentru scurt timp. Pentru că dacă adică se păcălesc o dată, de două ori, dar după aceea ei se retrag. Nu, ca bateria unei mașini mi-arată, plus cu minus, plus cu plus, la un moment dat se respinge. Adică dacă eu sunt ridicată vibrațional, tu ești ridicată vibrațional, noi două deja nu mai avem ce să ne învățăm una pe cealaltă. Și ne despărțim? Nu ne despărțim, noi două ne unim ca să învățăm pe ceilalți. Dar la noi vor veni oameni cu frecvențe mai mici ca ale noastre sau mai mari. Mai mari însemnând că respectivul cu frecvența mai mare, chiar dacă noi ajutăm, vine să ne învețe ceva. Vine să ne armonizeze într-un fel informația. Dar de cele mai multe ori, cei care lucrează, cum îți dau un exemplu nostru, ca să nu mai vorbim de cei. Exemplul nostru. Noi două, fără nicio modestie, avem o frecvență destul de ridicată. La noi vor veni cei care sunt pregătiți să-și ridice și ei frecvența sau să conștientizeze anumite lucruri. Asta nu înseamnă că suntem pe aceeași frecvență. Atâta timp cât oamenii au nevoie de ajutorul nostru, nu suntem pe aceeași frecvență. Deci asta cu ne atragem pe aceeași frecvență, nu. Mai degrabă să zicem de compatibilitate, că aici e mai degrabă să potrivește. Adică e compatibil cu modul de lucru, cu modul de înțelegere, cu modul de, nu știu, zic și eu. Adică ceva trebuie să fie ca să vină. De ce unii vin la noi, alții se duc la alții sau... Nu mă refer la noi exact în domeniu. Zic în general, în toate domeniile de activitate, știi? Au ceva de învățat de acolo. Bun. Au ceva de învățat de acolo, dar cum să spun, dacă toți ar avea, de exemplu, și iar mă refer la noi, dacă și ei, clienții noștri, ar avea frecvența la fel de ridicată, da? Poate unii au frecvența și mai ridicată, dar noi de obicei noi nu le ridicăm frecvența, noi le activăm, le activăm conștientizarea. Aici e puțin, pentru că ei au conștientizarea, decât că îmi arată cum noi coasem din planul eteric, cum coasem în planul mental. Facem îmbinarea. Super, informația existentă să o conștientizeze. Da, dar spiritul meu... în ea și să... Asta o mai dezvoltăm pe parcurs, pentru că spiritul meu îmi spune că n-am tradus corect mot-a-mot tot ce mi-a spus el, dar per total s-a înțeles. Da. Bun, ne oprim cu punctele aici și continuăm cu contractele, să vedem ce contracte are Amalia, dacă are, că mai am câteva puncte legate de persoane când ajungem la cordoane. Contractele.
A venit unul singur al lui Iahve. Am mai avut 2 pe care le-a dezactivat ea. Mai poți citi care erau alea? Ale cui sunt? Ale cui Nu, erau? nu, sunt Ok. destructurate alea, Șters. dar de la Iahve are incapacitatea de a înainta, are durere, are scut de invizibilitate și când zic scut de invizibilitate este față de oameni, știi? Adică e ca și când stai că oamenii o văd, dar e ceva de genul nu ne apropiem. Deci tot scut de invizibilitate îmi traduce la chestia asta. Îndoială, nesiguranță, teamă, agitație și suprimare emoțională. Și a mai fost și îngenunchiere, este șters, a mai fost și sacrificiu, este șters, a mai fost și loialitate, este șters și mai e unul, cred, că s-ar traduce în doctrinare, dar nu mi-l La câte vieți a avut, cred că a trecut prin astea și acum a rămas ultimele de care să se elibereze. Se eliberează și de astea ard în contractul, în focul purificator și sigile, zi. Toate ritualurile de botez și de nuntă, botez, da? da, e spiritul meu de fiecare dată o spune, dar eu am întrebat de ce nu a venit primul om și l-am chemat eu, a început să râdă și a făcut așa ceva de genul și nu are contract Cu primul om? N-are contract cu a avut contract de mult cu primul om, l-a destructurat, dar nu, pe mine mă interesa ăsta de ședere în Matrix și primul om a făcut așa ceva, adică ceva de genul oricum are ședere permanentă, știi? Ai, mă, deci se poate și așa să fie liberă de primul om și să stea permanent cât vrea? Păi dacă era fondatoare, normal, bineînțeles. Dar oricum, majoritatea care fac... Aici vorbim de rasa polariană, e puțin mai altfel. Mai special. E puțin mai altfel. Păi e prima, ai zis, nu? Este prima. Da. Hai să ne uităm, bun, s-a ars contractul, s-a șters tot, s-a destructurat toate ritualurile, toate influențele de la Iahve. Hai să vedem ce au lăsat în corp, dacă mai are ceva de eliminat. Un sigiliu pe inimă. Este un sigiliu pe inimă, da, ok, copierea maternului din transgenerațional. În sensul că, cu siguranță, a perceput că dacă își scotea anumite emoții sau anumite programe, la un moment dat le regăsea. La un moment dat îi tot apăreau. Asta înseamnă că ea le scotea de la ea, dar sigiliul ăsta îi le prelua de la mamă, de la bunică, de la străbunică și așa mai departe, știi? Îi le băga așa pe rând. Ok, te-ai eliberat de furie, nicio problemă, aduce-mi furia lui bunica. Te-ai eliberat și de furia lui bunica, nicio... Cu ele, da. Da, nicio N-a problemă. rezolvat transgenerațional, bun. Furia lui străbunica și tot așa, adică și aș încadra aici și programul de copiere. Da, care era viu, care era pe rol, ca să zic. Bun. La ceafă are încă implantul de la calculatorul central. Nu este legat la calculatorul central, dar este implantul aici și oricum spiritul tău spune că nu stă tot timpul și ăștia care sunt legați la calculatorul central nu stă tot timpul firul acolo, știi? Pentru că s-au emancipat. Îi conectează doar când au nevoie. Corect. Informații de diverse proiecte. Îi scoate o larvă astrală din meridianul stomacului. Îi scoate o energie grosieră din ficat. Aici sunt niște paraziți astrali în ficatul ei. Îi scoate și pe ăștia. Din rinichi îi scoate ambii rinichi ai ei sunt legați așa de un băț cu o rotiță în capătul ăsta, o rotiță în capătul ăsta. Și e ca și când o ține pe loc în viața actuală.
de asta nu face ce-i place. Mi-am auzit spiritul că spune, ăsta e implantul care o reține să facă ce-i place. Scoatem de structură. Datorită implantului ăstuia simțea câteodată durere de șale, îmi vine să zic, de mijloc. Sigiliul ăsta îi oferea câteodată menstruație abundentă sau balonare în zona abdominală. Ok. Da. Îs cad două larve, dar nu sunt larve, sunt niște implanturi aici. Cum să spun, îi face vizibilitate așa, îi o restrânge fix sub nas. Așa îmi vine să zic, că ea vede lumea aici, foarte aproape. Dar de fapt, cum să spun, în momentul când spun chestia asta, mi-aduce aminte de... A primit odată o îmbrățișare, o mângâiere pe cap și pe față de la mama ei. Atât de mult i-a plăcut chestia asta și atât de bine s-a simțit, încât, cum să spun, pentru ea, e, cum să spun, parcă tot strânge lumea să-și readucă din nou acea imagine, acea simțire, nu imagine, știi? Aproape. Da, exact. De asta și problemele cu vederea, parcă vede în ceață, parcă vede neclar, parcă... Da. Cât de puternici suntem, cât de puternici creatori, iată ce putem întipări, ce programe ne creăm. Fără să vrem, sigur. Stagnantă pe mâna dreaptă. Preia foarte multă energie cu mâna dreaptă și nu... o văd când se curăță, i-aș duce atenția pe centrii energetici, pe mijloc. Gen lateralele nu prea sunt ale ei, în special mâinile. De acolo câteodată și contracțiile care le simte la umeri, la încheieturile mâinilor. Foarte multă rigiditate în piciorul stâng și foarte multă inflexibilitate în laba piciorului drept. Și pe coloana vertebrală, în zona dintre omoplați, îi percep acolo amprenta unui șarpe. Pe vinovăție și pe tristețe, dar și pe frica de conflict. Văd că a persistat foarte mult timp șarpele ăsta acolo. Da, oricum îl simțeam, îmi spune partea ei subliminală. Îl simțeam sub forma unui fior alunecos rece. Ok. Nici gândă Kundalini, râde spiritul meu. Îi scoate amprenta asta. Sigiliu, Orian. Da, este. Unde se află ea? Hai să ne spui și nouă. Tot în pancreas. Deci nu neapărat la baza coloanei, nu? Trebuie să fie așa cum spun. Depinde. Deci nu e regulă. Nu. Bun. Nu, dar ok, da, acum da, wow. Foarte interesant. Ăsta este și motivul pentru care toți bărbații au fugit de ea. Adică, ce făcea asta? Nu, e ca și când pe lângă faptul că îi inhibă foarte mult abilitățile, pe lângă faptul că îi inhibă foarte mult memoria, da, reactivarea memoriei, dar nu zicem reactivarea memoriei, îi spunem mai degrabă reactivarea capacităților ADN-ului. Stop, informația asta nu o dau, trecem peste.
cum să spun, îi stochează foarte mult, îi ține latentă trezirea abilităților la capacitatea aia care ne-am dorit-o noi, ASF. Asta, păi despre asta e vorba. Asta a făcut sigiliul ăsta, Orian. Asta face sigiliul Da, ca să nu ne trezim din niciun punct de vedere. Adică să fim așa... Nu, e diferență, spune spiritul tău. N-are treabă cu trezirea. Noi facem conștientizarea. Noi deja suntem conștiente. Doar că nu putem să ne folosim abilitățile alea care noi le avem nativ în ADN-ul nostru imprimate și ține amorțite genele respective. Chiar dacă suntem conștienți, nu putem să le manifestăm. Asta este explicația. Da, corect. Așa este, bravo. Am zis eu greșit adineauri. Da, asta e. Da, bine că măcar acum am aflat informația asta. Deși nu avem ce să facem, nu știu dacă mai rău ne face aflând informația asta. Nu ne adică ne încordăm mai tare, ne supărăm mai tare. Nu toată lumea poate să ducă informația pentru informația asta, dar conștientizând-o tot mai mult, conștientizând-o tot mai mulți, la un moment dat își va pierde ușor din, cum să spun, mi-l arată că se va restrânge, se va inactiva cu timpul. Înțelegi? Noi cu atenția acolo reușim să-l restrângem. Ca putere, ceva de genul. Cu cât devin mai mulți conștienți că sigiliul ăsta practic este singura problemă și cea mai mare și cea mai gravă problemă, își pierde din, cum să spun, mi-arată că o mâncare deja dată tuturor își pierde din efect, dar o mâncare care o dai doar la VIP e ținută secret, își păstrează altfel valoarea. Așa și cu sigiliul ăsta. Dacă conștientizează mai multă lume ce face și cum face, ușor va începe să se dezactiveze. Și o altă chestie care spune spiritul meu, a spus, stai liniștită, am permis să dai această informație pentru că dacă nu era cazul să dai, v-am fi șters informația, n-ați mai fi dat-o, ați fi uitat-o. Da, uitam. Dar să reții ce ai vrut să zici adineauri? Nu o spun. Nu o spui nimănui? Nu. Ok, o ții doar pentru tine. O știu de foarte mult timp, mi-a venit să o spun, dar nu, pentru că nu e cazul. Uite, ție ți-o spun după. Bine, mulțumesc că mă favorizezi. Hai să vedem dacă mai are ceva de eliminat. Mai are la chakra rădăcină, tot așa o energie grosieră și fie vorba între noi, mie nu prea îmi place cum are culoarea. Nu este o culoare roșie la chakra ei rădăcină, este o culoare, un vișiniu închis. Iar chestia asta cu siguranță îi aduce foarte multe blocaje pe materii, nu neapărat, n-aș spune neapărat financiare, cât aș spune, de asta cum îi spune, în planuri, în afaceri, în relații de colaborare, inclusiv cu clienți dacă are. Bine, linii de potențial de suferință dacă are. Pe incertitudine are foarte multe create. Ștergem, curățăm, destructurăm. Și acum te rog, Veronica, să-ți propui tot ceea ce-ți dorești tu să îndeplinești despre tine, pentru tine, cu tine. Să-ți proiectezi acum, e momentul, să-ți construiești pe această linie de potențial a prezentului și viitorului realizările dorite, să ți le trasezi mental, emoțional, în imaginația ta, cum dorești tu, și între timp deconectăm de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor și frecvențele acestora. Da. Și-a și propus pe linia de potențial câte ceva? Și-a pus mai multe pe linia de potențial. Mai multe și-a pus pe aici. Da.
Am vorbit Nu știu despre... ce treabă are cu înghețata. Una dintre imagini tot mi-arată un cornet de înghețată pe linia asta nouă de potențial. E o înghețată foarte frumoasă, foarte gustoasă, chiar mi-a făcut poftă. Dar văd că râde și, cum să spun, ridică așa înghețata și o admiră. Poate și de face o fabrică de înghețată sau o cofetărie, a? Ai în plan Râde. ceva? Nu. Nu ai în plan? Uite că nu știi ce ți se pregătește. Habar n-ai ce ți se pregătește de ție. Cum? Nu, spiritul meu îmi șoptește că n-ar încadra chestia asta, dar mai degrabă o tonetă de înghețată ca să bucure copiii prin parcuri, dar nu e cum să spun, este sau va fi un fel de hobby pentru ea, nu neapărat o afacere. Poate când o ieși și la pensie, cine știe. Așa, ce mai aveam eu? Hai să mergem să chemăm persoanele din viața actuală, să vedem frați, surori, surori, frate. Stai că eu nu te-am întrebat dacă și-a rezolvat avorturile, Amalia, că nu mi-ai zis nimic. Da, n-a avut avorturi. Deci le-a rezolvat. Bun, surorile, frații, părinții decedați, toate persoanele din preajmă. Au fost foarte... Am înțeles-o cu sora și mai... Stai, scuze că mai are niște probleme. De ce se încarnează unghiile de la picioare? Probabil că de la ce ai văzut tu la picior. Da, exact, la ambele picioare. Pe partea dreaptă genitală s-a subțiat pielea și acolo parcă ai zis ceva. De acolo i-a scos foarte multă rușine și umilință. Așa. Dar totodată și respingere și autorespingere. De ce și-a mușcat buzele și limba toată viața? Pentru că n-a putut să vorbească, n-a putut să cerșească, îmi vine să spun, afecțiune, n-a putut să spună niciodată părinților pe șleau ceea ce simte cu adevărat. Ca să nu supere, ca să nu deranjeze, a provocat să se automutileze pe ea decât să-și supere părinții. Părul subțire. De ce a avut mereu părul subțire? Pentru că și-a refuzat informația, prin foarte multe informații din planurile superioare. Duritatea s-a înțeles de unde este. Nu-și exprimă, ea zice Mila, dar cred că compasiune. Avea o oarecare răceală. Uite și cu sora ei, hai să vedem. Cu sora ei, ce e pe cordon, ce găsești pe cordon. Să chemăm persoanele. Toate relațiile ei, au venit și transgeneraționalul și toate relațiile ei au fost karmice. Au fost karmice, dar să știi că majoritatea dintre ele sunt conștientizate, îs vindecate, dar nu sunt curățate. Și ea are chestia asta cu preluatul. Avea chestia asta cu preluatul. Înțelegi? Adică era gen pionul ăla de sacrificiu. Ok, nu poți tu, energetic, las că mai iau eu. Da, cam asta face un pilon de susținere, cum ar veni. Ea s-a axat, în ghilimele, norocul ei, mai mult pe familie și pe transgenerațional și pe apropiați. Dar sunt foarte mulți din rasele fondatoare care se axează per umanitate, per total. La ăștia e mult mai greu. Plus sentimentele de vinovăție care se adaugă și frici și griji și așa, ca să ia ea, să facă ea că se simte vinovată pentru ce a făcut în trecut. Hai să mai șteargă și vinovățiile astea, dacă mai sunt pe cordoane, să transmită și informațiile, să curețe procesul de iertare, acceptare și eliberare de toți și de toate din trecutul ei și din cei din prezent, să curețe cordoanele cu lumină, cu iubire, cu această frecvență înaltă în care se află, să transmită și informația și să taie cordoanele cu cine dorește ea să taie acum. Cu toată lumea taie cordoanele, mai puțin cu soțul și cu copilul.
Și da, mai are pe transgenerațional din rase fondatoare. Dar cum să spun, sunt strategic plasați. Oh, s-au așezat. Știi? Așa încât să poată să facă ceva. Da. Pentru Au reușit, să știi. Au reușit, le-a mers. Păi dacă au fost liberi Da. și nu i-a mai împiedicat entitățile, iată că se poate. Bineînțeles că se poate. Super. Și se va putea din ce în ce mai mult, spune spiritul ei. Hai să chemăm spiritul. Bun, a Este tăiat acolo. cordoanele? Hai să-și simtă, vrea să... Da, zi. Da, Și-a da. tăiat cordoanele. Îi cheamă spiritul, da? Atenție, din interior, nu din afară, ca să știți, ca să nu mai aveți teamă că vine altcineva când vă chema spiritul, vă stați cu atenția în centrul sufletului vostru și de acolo vă imaginați cum se creează această formă a spiritului vostru. Din centrul corpului vostru, din centrul capului, din centrul corpului fizic. Bun. Spiritul. Hai să roagă să te atingă, să se manifeste, să se extindă în afara corpului tău și să te atingă pentru a-l percepe acum și aici, într-o zonă în care tu ai putea să-l percepi. Și ne spui și nouă dacă îl percepi, dacă nu, nu e nicio problemă. Îi spui că îl iubești, îi spui că dorești să rămâi în continuare în colaborare, că să te inspire, să faci ce mai bun pentru tine, să rămâneți liberi și fericiți. Sufletul tău cu corpul tău. În piept și pe obrazul drept a atins-o. Ai simțit, Veronica? Nu mai auzi? N-ai simțit? Nu-i nimica. Hai să te conectezi cu energia pură a Pământului, din centrul tălpilor tale, îți imaginezi două fascicule de lumină care cresc și se adâncesc în centrul Pământului. Și te conectezi acum, Veronica, cu această sferă de lumină puternică și creatoare, strălucitoare, cu iubire și recunoștință pentru tot ceea ce ți-a oferit și îți oferă Pământul. Și simți împlinirea, simți puterea, simți încrederea în tine. Te întorci vizualizându-te că ești plină de lumină și te umpli până în creștetul capului, în tot corpul tău, toate celulele tale, toate câmpurile tale. Și din centrul capului rogi spiritul tău să te conecteze cu sursa pură și conștiința universală, să caute frecvența, drumul pe care ai venit din sursa pură și conștiința universală, să-ți caute matricea originală cu toate valorile, calitățile, capacitățile tale. Dacă au rămas pe undeva, să le recuperezi și te întorci în interiorul tău. Te unești cu restul de energie și accepti să integrezi, accepti să-ți activezi memoriile și puterea inimii, să integrezi energia masculină cu energia feminină și să integrezi cele trei părți, suflet, spirit și minte, fizică, acum În pentru piept. totdeauna. Foarte bine, acolo Și avea... sinapsele, emisferele, ele echilibrează. Și câmpul 2, câmpul eteric. Și ceacrele stau bine? I le-am curățat eu, Le-ai da. reglat. Bun. Extindem. Parcă mai aveam eu un punct aici, nu mai aveam. Curățăm, da, curățăm spațiu, casa. E curat, îmi place. Nu portal, nu energie joasă. Nu. Bine. Da, punctul era ce mă blochează pe mine financiar, zice. Hai să vedem Chakra robinetul la rădăcină. abundență. Asta o blocat, da? Nu era. Ăla era principalul. Pardon. Da. Și acum la robinetul
abundenței? E o chestie. Prima dată ieșea apă din el, încă iese apă din el. Trebuie să curgă precum apa. Da, să se curețe, a? Nu neapărat să Da. se curețe. În raport cu ceilalți. Trebuie să fie foarte maleabilă. Trebuie să se comporte cu ei precum apa. Precum curge apa, Lina, așa. Corect. Și spiritul ei mi-a făcut semnul like. Deci, S-a înțeles bine, da? da, da. Super, Da. super, Amalia. Ce mai avem? Vezi, recuperat energie, conștientizare. Bine, energia era deja. Conștientizare. Este de 85. Îi scade până la 80, dar fluctuează destul de bine. Se va ridica. Conștientizare, zici. Uh-huh. Metabolizare. 2 zile. Cum te simți, Veronica? Bine. E vreo schimbare? Ai perceput diferență de la început până acum? Ca Nu-mi dau stare, seama. ca stare, așa. Nu-ți dai seama? Ba da, am avut așa puțin, am avut senzația că am în zona nasului, că îmi bate inima în nas. Mi s-au înfierbântat mâinile foarte tare, mi s-au răcit tălpele de la picioare foarte tare. Mi-a fost când frică, foarte cald. Te-ai regăsit în Da. descrierile Amaliei? Total. Toate simptomele spuse de ea este, de fapt, deblocarea centrelor energetici. Și ea, practic, a simțit energia cum a început să-i se miște prin corp. Tocmai de aceea și fluctuațiile astea atât de mari. Rece, cald, presiune, tahicardie, da. A perceput și eliminarea programului ăla cu nasul. Din câte am înțeles. Foarte bine. Percepe și vede bine, doar că nu-și găsește cuvintele și încă e la stadiul acela în care, da, e ok, vezi bine, da, e ok, ai simțit bine, da, e ok. N-aș spune neapărat validare, cât ceva de genul încurajare, spune spiritul ei. Se convingă ea bine că, într-adevăr, așa stau lucrurile, știi cum e perioada aia. Da. Bun, e foarte bine, la un nivel super. Acceptul de publicare, dacă ne-l dai, Veronica, Da. și putem închide. Mulțumim. Mai ai ceva de zis? Mai ai ceva de completat, de întrebat? Nu, asta a fost tot. Mulțumim. Închidem aici. Și eu Amalia, tu mulțumesc. mai zici ceva? Recomandări? Să nu, n-am zis, dar spiritul îi spune că este acolo, să vorbească mult mai des cu el, să creeze conexiunea și întotdeauna îmi arată să-și pune mâna pe piept. Când vorbește cu el sau în Când general? vorbește cu el ne referim la ea, când vorbește cu el să-și pună mâna pe piept și va simți comunicarea cu el prin bătăile inimii la început. O să-și dea seama. Ok. Închidem aici. Vă deconectați de tot